Unul dintre cei mai activi europarlamentari români, coordonatorul PES activist și vicepreședintele PSD în România, a fost prezent în acest weekend și în Mehedinți. Acesta a discutat cu oamenii despre problemele cotidiene, dar și despre cum poate România să beneficieze de apartenența la comunitatea europeană. Victor Negrescu, un tânăr ambițios, un apărător al valorilor social-democrate europene și un europarlamentar activ care a adus multiple beneficii României prin activitatea sa, a fost la sfârșitul săptămânii trecute printre mehedințeni. S-a aprobat la nivel european noul buget al Uniunii Europene, un buget care va aloca României aproape 80 de miliarde de euro. Avem nevoie de aceste resurse și trebuie să vă spun că Partidul Socialiștilor Europeni, familia politică de stânga din care face Partidul Social Democrat, s-a luptat pentru ca aceste fonduri să ajungă la noi în țară. Împreună cu colegii mei din PES Activist România și din PES Activist Mehedinți, coordonați de domnul Alexandru Cojocaru, vom căuta să explicăm oamenilor cum pot accesa aceste resurse europene. Pentru că de prea multe ori doar menționăm acești bani europeni, dar nu explicăm într-adevăr cetățenilor cum pot accesa aceste resurse europene importante pentru dezvoltarea României. Trebuie ca acești bani europeni să ajungă la oameni, să ajungă la beneficiarii reali, să ajungă aici în Mehedinți și împreună cu colegii mei o să ne ocupăm în așa fel încât aceste oportunități să fie disponibile la un număr cât mai mare de cetățeni din județul Mehedinți. Alexandru Cojocaru, coordonator PES Activiți Mehedinți, a subliniat și el importanța apartenenței României la Uniunea Europeană, dar mai ales cum poate contribui decisiv atragerea fondurilor europene la îmbunătățirea nivelului de trai al tuturor mehedințenilor. La inițiativa domnului europarlamentar Victor Negrescu, PES Activiți România va iniția o acțiune prin care o să încercăm să le explicăm oamenilor cât de importante sunt fondurile europene și, mai important de atât, o să încercăm să discutăm cu oamenii și să le explicăm cum să le atragă, pentru că România are nevoie de aceste fonduri pentru a se dezvolta în continuare. Informarea cetățenilor, dar și autorităților locale despre cum și când pot să depună proiecte pentru atragerea fondurilor europene va fi una din principalele activități ale organizației județene PES Activiți în perioada următoare. Este important ca fiecare cetățean să beneficieze de apartenența României la Uniunea Europeană, iar beneficiile să fie vizibile în viața de zi cu zi a tuturor românilor.